acest joculeț. Este același joc ca data trecută. Data trecută n-a strâns nicio vizionare la acest joculeț. Ar vrea să strângem. Și dacă mai vreți episoade cu acest joculeț, să dați subscribe și like și sper să facem 20 de abonați. Deocamdată avem vreo, cât aveam, 15 pe acolo. Și ce să vă mai zic? Să sperăm că n-am fost jefuiți sau atacați sau ceva gen. Că dacă am fost atacați, se termină urât. Se termină urât dacă am fost atacați. Și da, mi s-au încărcat toate spinurile, așa știam eu. Și sper să vă placă. Vă las cu videoclipul. Cred că a trecut deja 2 minute de când filmez și nici nu ne-am jucat nimic. Încă se încarcă, haide! Gata! Oh my gosh! Am primit 1.500.000 de bănuți, yes! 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 1.500.000 de bănuți. Uite în joc. Oh my gosh! Voi face chestia asta mai încolo. Nu, marș. Nu vreau. Da, ok. Acum nu știu ce să mai facem. Haide, nu mai vreau. Oh my gosh, băieți, eram să fim distruși de tot. Dar ne ajută. Oh my gosh. Deci eram să fim distruși. Aproape. Ok. Haideți să cumpărăm roaba aceasta. Și astăzi s-ar putea să terminăm insula aceasta. Astăzi, dar vreau să dăm toate spinurile acestea, dacă o să avem timp. Nu! Ah! Scut! Yes! Scut! Ok! Bănuți! Aș vrea să-mi pice un porc. De fapt, toți cei 3 porci. Ca să pot jefui. Că ești mecher când jefuiești. Atac? Atac? Nu. Trebuia să dau atac. Haide, încă un bănuț, un bănuț. Yes! 25.000. Shield? Nu. N-a fost să fie cu shield. Hai, încă o de asta, încă o de asta. Yes! 90.000. Wow. Porc, porc, porc. Este, mă, porc. Avem un porcușor. Vom jefui. Mamă, ce să jefuim de aici? Vom începe cu de aici. 3. Ne-am îmbogățit, băieți. Mai ziceți voi ceva de mine. Am îmbogățit peste noapte. Mam, 4 milioane. Mamă, 4 milioane, băieți. Voi vedeți cât am jefuit? Păi vedeți, băieți? Păi ne facem și următoarea insulă astăzi. Și am terminat insula. Oh my gosh, băieți. Next, următoarea insulă. Următoarea insulă. Acum, hop. Alps. Ok. Avem o cutie. Când ne dă? Ok. Oh my gosh. Ok. Avem și mai multe cadouri decât credeam. Și încă 10 spinuri. Ok. Nu cred că dăm toate spinurile astea azi.
Ok. Ok, băieți. Și aceasta este insula. Haideți să vedem ce putem cumpăra. Haideți să cumpărăm măcar o casă aici să fie. Și vom mai vedea noi pe parcursul jocului. Și haideți. Pot paria. Hai să pariem pe 2. Mamă. Dacă era parcușor, era pariu mare. Haideți pe 3, că niciodată nu se știe. Și așa avem câteva de astea cu care nu avem ce să facem. Mamă! Uitați ce am făcut dacă am parea pe 3. Hai să lăsăm pe 1 deocamdată. Mamă, dacă paream pe 3, făceam 300.000. Porc. Este porc. Haide, să furăm 1.000.000. Din câte vedem, este foarte productiv episodul acesta. Mamă, am furat aproape 1.000.000 întreg. Mamă! Am furat 1.000.000 deja și haide cu toți bănuții. Gata, am furat toți banii. Hai să plecăm acum. Am furat tot. Mai zi tu ceva de mine. Hai să punem pe 2. Yes, shield. De 2 ori. De 2 ori trebuie shield. Yes, am câștigat 2 shield-uri. Yes, și ne-am făcut full shield. Hai să încă o dată de 2 ori. Mamă, uite un balon. Oh my god, și încă 2 de alea. Ia. Yes! 64.000. N-a fost. Yes. Bine, mă. Bine. E 30.000. Yes. Am pariat de 2 ori. Ok. Atacăm aici. Aha, a avut scut. Încă 2. Ok. Aparent așa se face. Bun, nice. Acum haideți să pariem o dată și pe 3. Mamă, dacă pică scut de 3 ori nebunesc. Îmi va da toate alea 3 înapoi. Să vedeți. Mi le-a dat pe alea 3 înapoi. Mamă, porc de 3 ori. Mamă, mi-a picat porcul. Dacă furăm tot de la ăsta, mamă, ne îmbogățim dacă furăm tot de la asta. Măcar 1.000.000 să furăm. Ok, ce pică? Mamă, ce-s chestiile astea, băieți? Nu mi-a mai picat. Niciodată. 1.000.000? Nu a fost 1.000.000. Haide, 1.000.000. Yes! 1.500.000. Mamă, și Mamă, de 3 ori s-a făcut. Am furat aproape 5 milioane. E bine, băieți. E bine. Haideți să venim aici să vedem ce am câștigat. Mamă. Ok. E șmecher jocul. N-am ce să zic. Haideți să facem și asta aici. Iar astăzi aș vrea să termin și insula asta, dacă se poate. Dar văd că am destui bănuți. N-am la bănuți, băieți. Mai ziceți ceva de mine acum. Bă, filmează, da. Mi s-a părut că nu filma jocul și m-a speriat. Mamă! Radu, ca să-l fac de tot, îmi trebuie 1.000.000 la el. Ok. Am avut puțin lag la joc, am făcut prea multe upgrade-uri. Haideți, mă, băieți, că terminăm și noi astăzi totul. Gata, băieți, am terminat și insula asta. Mai ziceți voi ceva de noi. Am terminat și insula asta. Bravo nouă. Am terminat.
Mai știți voi ceva? Doamne! Cum bă să termine așa de repede? Și am ajuns undeva unde e o lamă, nu știu unde. Avem un chest. Iar ne dă spinuri. Mamă! Un chest. Ok, 2 cărți. Mamă, încă 2 cărți. Un nou. Apăs pe el. Ce se va întâmpla? Ok. Avem o vulpe, băieți! Avem o vulpiță. Ok. Îi dăm de mâncare. Și ce face? Ok. Iată, am făcut-o de level mai mare. Ok. Yes. Da. Ok, băieți. O avem aici, pe vulpiță. Așa și mă scuzați că mai tăușesc uneori, dar îmi vine și mie. Hai să facem măcar căsuța. Avem aici 6. Daily bonus. Avem un daily bonus. Mamă, dacă ar pica 20 de milioane. Că avem aici 20 de milioane. Scriu undeva 20 de milioane. Mamă, dacă ar pica, nebunesc aici. Pe episod. Hai, 20 de milioane. Nu, 500 capa. Fix lângă, băieți. Fix lângă. Dar e destul de multe cer, 500 capa. Mam. Haideți să cumpărăm și o statuie. Am primit niște cadouri. Ok, am primit bani. Ok, am primit și de aici. Ok, băieți, cred că asta a fost episodul. Mai dăm încă câteva aici. Mamă! 30 de spinuri încă. Înnebunesc aici, am 100 de spinuri acum. Comparator 3. Am parat acum ori 2. 70.000. Nice. Dacă ne pică 3 ouă, avem noroc mare. Haide, încă un porc. Ok, băieți, dacă furăm toți banii de aici, avem 1 milion aproape. 1.000.000. Aici n-are nimic, aparent. Uite și Monica. Și am furat tot. Și am mai descoperit ea ceva. Șmecher. Ok. Oh my gosh. Am făcut-o de level mai mare. Nu știu ce a fost chestia asta, dar mă rog. Nice. Avem 10 ouă avem. Nu vă cred, băieți. Oh my gosh. Ok, băieți, cred că asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!